Dana. Vorbeam că până la urmă și numerologia merge mână-mână cu zodiile și dacă ai un pachet de ăsta de la abilitate, cum sunt eu, cinci geamăn, adică putem să înțelegem de ce câteodată creierașii mei o patinează. Da, dar nu e vorba despre mine. Deci dar ai putat foarte bine la 5, e foarte multă activitate mentală. Și trebuie să faci ceva cu gândurile și cu toată creativitatea. Câteodată prea mult. Da, și de acolo vin acele momente de impulsivitate. Pentru că tu, la un moment dat, vorbești și refulezi fără să mai poți controla ce... Atau toți cincii, nu? Da. Și imaginează-ți dacă există un tablou personalizat cu foarte mulți de cinci. Am întâlnit foarte... Da, mă rog. Mulți, hai să zic așa, în nume 8 de 5. 8 de 5? De 5, în nume, da? Titirez, energetic. Nu, dar interesant ce mi-a spus în pauză, că în toată pandemia, 5-ul s-a simțit cel mai vulnerabil. Exact. Pentru că 5-ul este... caută dinamică. 5-ul, de exemplu, cei care sunt destini 5 și au un job static, omul ăla moare pe scaun, energetic. El trebuie să se miște, corect, să se ducă, să nu știu. Pentru negociere, pentru călătorii, pentru house, pentru efectiv o dinamică. Haideți să trecem mai departe. 6, nu uitați cum poate a deschis acum televizoarele, data nașterii, adunați toate cifrele care compun numărul. Hai să merg să mai explic. Numărul datei nașterii. Scriem data completă, zi, lună, an, adunăm ulterior cifră cu cifră până ajungem la un rezultat cu o cifră. O excepție fac 11, 22 și 33. Da. Nu uitați că adunate vor da un număr din două cifre, le adunați și pe acelea două. Dacă nu, repet, pot intra pe paginele noastre. Dacă nu sunt 11, 22, 33. Dacă nu, pe Oana Timofte. Oana Timofte, numerolog, Adina Timofte, numerolog. Și vor găsi, iau acolo clipuri, explicații. Da, 6. Bun, 6. La 6. Și uite că spuneai de prietenul ăla tău că e geamăn, dar e foarte introvertit. E posibil să fie destin 6, pentru că destinul 6 stă foarte prost cu comunicarea. De asta noi când am venit data trecută și că am făcut raport zodie, număr de destin. Și tu ai spus că tu nu te-ai regăsit la 5 cu zodia ta. Nu mai țin minte, e posibil. 6 în dragoste, să aibă grijă la comunicare. Dacă nu se va deschide, dacă nu va comunica în cuplu, partenerul va pleca, pentru că efectiv îl frustrează prin necomunicare, precum picătura chinezească. Pe lângă faptul că nu comunică, mai dorește și să controleze partenerul, da? Mai dorește să aibă și control asupra partenerului. La nivel teoretic, de fapt, el declară, această energie 6 declară că își dorește familie, își dorește armonie, își dorește relații, dar în momentul în care se află în mijlocul acestei familii, efectiv a fugit de responsabilitate, pentru că ei au blocaj pe responsabilitate și pe comunicare. Când vorbești cu un 6, va sta așa și nu-ți va spune nimic, va asculta în poziția de martir și ulterior nici măcar nu va învăța despre acea discuție și se va repeta acea discuție la infinit. De asta un 6 trebuie să se responsabilizeze în primul rând pe asumarea emoțiilor și comunicarea lor. Dar ei să învețe din experiență și din trecut, pentru că nu vor învăța. Sunt potriviți pentru mafie că nu sunt turnători din fire. Bravo, da, uite, cine... Dacă vrei să-ți păstrezi secretul, spune unui 6. 7. Da, poți să-l pic. 7, că nu mai avem timp și... 7. V-am zis că ne înjură 33, că la 33 nu mai ajungem. Un partener 7 nu-ți va spune foarte des te iubesc, niciodată nu-l vei cunoaște. E foarte pretențios. Dacă un 7 nu și-a găsit până acum partenerul, el este foarte pretențios, critică, pune accent pe lucruri foarte mărunte. Exact. Se uită prima oară la defecte la partener și ulterior la calități, iar pe un 7 să știi că îl poți cuceri mental. Vorbește cât în lună și în stele, filozofează cu el și îl vei... Și adui calitate în viața lui, pentru că pune foarte mult pe calitate. Bine, că spunem, dacă nu și-a găsit până acum partenerul, ne referim la cei care au o vârstă, că poți fi 7, 6, 17 ani. Noi vorbim de persoana care va întâlni cele mai multe blocaje în relații. Este pretențios și efectiv va căuta defecte și va critica partenerul. 8. 8-ul e karmă. Ce dai, aia primești. Sunt foarte mulți oameni care spune, mamă, ce bun sunt și ce bună sunt și vin doar toți nemernicii la mine. Ba nu, așa ești și tu. Crede-mă, uite-te în oglindă, așa ești până nu... Te folosești de oameni, cauți statutul social, vezi ce mașină conduce, vezi unde stă și abia vezi după aia dacă vrei să începi o relație ești cu el. Ești foarte extremist în dragoste, tu cu numărul 8. Da. Ești foarte extremist, de la dulce începi să urli, de la iubire începi să-l dai afară. Efectiv, îți
ceri loialitatea de la partener, dar îți rezervi dreptul să-l înșeli. Un bărbat destin 8 va înșela întotdeauna, iar femeia va fi nefericită în căsătorie. Fimiu e 8. Să-i dai foarte mare încredere la unui copil cu 8, pentru că în momentul el e foarte bun pe afaceri, de exemplu, și dar trebuie să-i alimentezi tot timpul încrederea. Și să-l responsabilizezi, dar în joacă. Am înțeles, da. Bun, iar la 9, blocajul în dragoste la 9, în primul rând, vine prin faptul că dacă am iubit în trecut pe cineva, efectiv mi este foarte greu să trec peste acea traumă. Am clienți, de exemplu, care, dragii de ei, așteaptă de 5 ani să se întoarcă acea persoană iubită. Exact. Da. Aici e blocajul. Ei își creează o lume ideală și totuși ei cred, da, lasă că vine, cu siguranță. Sacrificiu inutil și victimizare. Ei, practic, vor trage foarte mult de o relație, vor renunța foarte greu la o familie. Chiar dacă sunt nefericiți, stau acolo, sunt cei mai pretențioși parteneri, sunt cei cu nouă. Au o carismă și un magnetism aparte. Dacă îi pui într-o cameră, chiar dacă nu vorbesc și chiar dacă nu ți atrag atenția, efectiv, prin simplu aruri prezență, emană acea... Ei sunt foarte loiali și tocmai de asta se decid foarte greu. Pe lângă faptul că îi așteaptă dacă partenerul i-a părăsit, în aceeași măsură le trebuie 3-4 ani să decidă că trebuie să mă despart de acest om. Dar să știi că decid abia după ce au efectiv probleme fizice. Cunosc pe cineva care de un an de zile nu poate dormi, are migrene din cauza că nu este fericită în relație. Deci o să ajungă și pe după fundul 3... prăpastiei. Exact, după 3-4, efectiv când 11, taie cu... 11, 22, 33, merg la pachet sau merg separat fiecare? Putem merge... Haide să-l... Exact, mai bine... Au câteva diferențieri fiecare. Haide să încercăm, 11, că nu mai avem, da. Deci, vă spuneam că adunate cifrele dau un număr de două cifre. Dacă vă iese 11, 22 sau 33, nu le mai adunați, că sunt numere speciale. 11. Pe destinul tău, tu, cu un număr 11 de destin, vor intra oameni influenți. Dar îți va fi frică să profiți de acele experiențe și de acei oameni. Iar în dragoste, din păcate, ești foarte doritor de putere, de control. Parcă sunt diplomată cu tine, dar de fapt în interiorul meu există, mă tranzitează o energie de eu explodez înăuntru, dar par... foarte calmă. Inteligența emoțională are foarte mult de suferit. Te vei îndepărta cel puțin de un părinte pentru că ai o sensibilitate extraordinar de mare. Acești copii, haideți să înțelegeți, cei care, de exemplu, au copii care au destin 11 și să știe la maturitate de ce trebuie să se ferească. Adulații și vede... identificațiile, sensibilitatea și întăriții. Pentru că ei, practic, trebuie foarte... Acum vorbești cu părinților. Exact, cu părinții. Iar dacă ești un, să spun, ai 20 ceva, 30 de ani și nu ai cuplu, este din simplu fapt că ești foarte pretențios și traumele din trecut nu ți le-ai rezolvat. Și ții tot un interior. 11 și 22 și 33, practic asta. Ei simt o putere atât de mare, dar se duc în societate, se duc la muncă, se duc într-un context social și nu pot să se deschidă. Efectiv, au o forță atât de mare încât cred că sunt, și ei chiar sunt special, dar în modul pozitiv. Le este frică să se... Dalai Lama, Dan, de exemplu, are număr de destin 22, ca să înțelege... Hai să trecem la 22 și ușor spre 33, dacă sunt comune... Să înțeleagă, deci 11, ce am zis, dar acești oameni trebuie să ajungă influenți. Sub o formă sau alta, 22. 11, 22, 33, trebuie să ajungi om influent. Da? Dar 22 în dragoste e o persoană care cere foarte, e foarte, foarte vulnerabil, dar își arată iubirea prin foarte multă rigiditate. El simte atât de multă iubire, dar practic nu arată. Și se simte foarte neîmplinit și neînțeles și automat celălalt nu-i arată iubire. Eu dacă nu mă deschid față de tine, na, mai vii și tu, mai spui, da, Oana, te iubesc, te doresc, dar na, nu, dacă eu nu-ți răspund. Cu siguranță unui 22 s-a spus, ești cel mai ciudat om pe care l-ai întâlnit. Cu siguranță. Și rece. Asta s-ar putea să fie auzit cel puțin o dată în viață. Cu siguranță. Da. Și 33? 33, norocul financiar. Deci dacă ai un 33 în viața ta, crede-mă că cu siguranță îți vin bani de la el, e efectiv. Da, dar cu condiția să... 33-ul practic trebuie să dăruiască din toate punctele de vedere, emoțional, financiar și 11, și 22, și 33, practic toate. Trebuie să dăruiești din toate punctele de vedere. Dar pe toate aceste trei cifre, practic caută controlul. Uite, Dane, 11 trebuie să ilumineze, 22 să construiască ceea ce visează, iar 33 să vindece, ca să înțelegi. Despre asta este vorba. Despre asta este vorba, specială. La aceste trei numere speciale. Și 33, să știți că există foarte multe persoane care au, din păcate, foarte la fel depresii, da? Depresii și nu se exteriorizează. Ei trebuie să se exteriorizeze, să fie vesel, să se exteriorizeze, dar practic ei fac invers. Pentru că cei care au numerele acestea, da? Corect. Au putere foarte mare. Ei reușesc ce noi nu reușim.
Deci ei, dacă astăzi iau foaie de hârtie și efectiv scriu pe o hârtie, am câștigat 1 milion de euro până pe data de 5 ianuarie 2023. Îți dai un termen, că nu de pe o zi pe alta, că nu suntem zero, nu suntem magici. Ca de fiecare dată, senzația este că aș mai putea să mai stau 10 ore. Mulțumim mult și vă așteptăm din nou pe la noi, pentru că sunt extraordinare informații. În luna octombrie e vorba de sănătate, da? Așa cum am zis. Sănătatea, aveți grijă la sănătate. Publicitate. Revenim.